Mama, mama, mama. Da, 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 da. Mama, mama, mama. Bravo. Da, da, da. Da, da, da. Mama, mama. Ai! Păi ce face bebe acolo? Gâ! Așa, mami! Oh! Cine are jucărie frumoasă? Cine? Bebe! Gâ! Gâ! Ghi, ghi, ghi! Ghi, ghi, ghi! Oh! Mama, mama! Mama, mama! Da, da, da! Ei! Da, da, da! Bravo, bebe!